Sincer să fiu, a fost foarte greu, dat fiind faptul că e greu să strângi niște bani de la câțiva sponsori sau câteva instrumente de firme de instrumente muzicale sau de amplificare care să investească în așa ceva. E greu începutul, sperăm să existe ediții următoare. Mulțumesc celor aflați în juriu, mulțumesc sponsorilor care ne-au acordat aceste sume pentru a putea demara Naționala de Rock. Sperăm ca la anul să fie o organizare mult mai bună. E foarte greu să demarezi așa ceva. Ai un tricou cu Rockstar. Ai văzut ceva posibile viitoare rockstaruri? Acest festival este cea mai mare surpriză pe care am avut-o din perioada în care se organizau acele festivaluri ale clubului A. Eu nu am mai văzut așa ceva până acum. Să ținem cont că atunci se premiau și trupele, se premiau și cântecele cu care se prezentau, dar se premiau și instrumentiștii, ceea ce n-a mai existat până în această seară. Am văzut 4 copii, pentru că vârstele sunt 15, 16 și 17 ani, formidabili. Niște instrumentiști care stau și studiază câte 10 ore pe zi, nu țin cont de ceea ce se întâmplă în jur și se întâmplă numai lucruri care nu sunt, mă rog, hai să, ei spun că sunt comerciale. Ce însemna comercial pentru ei, nu știu. Au fost și încercări de idei noi, puse pe scenă cu mult curaj, ținând cont că marea majoritate a concurenților au fost în jur de 20 de ani, au avut vârsta în jur de 20 de ani. Mă bucur foarte tare pentru că îmi dau seama că underground lucrurile, chiar dacă nu sunt, de asta sunt underground, chiar dacă nu sunt sprijinite, ele totuși există. Și sunt și valoroase? Da, oameni care pun suflet și care cântă indiferent de condiții. În primul rând pentru ei. Asta e o chestie extraordinară și asta nu le poate lua nimeni niciodată.
Tu ai venit singur, alții au venit cu formații. Crezi că vei putea merge pe o carieră solistică? Gen Adi Manolovici, deși și el are o trupă care cântă acum. Dacă nu mă descurc și nu găsesc în trupă oameni, o să încerc singur ce să fac. Sper să găsesc, însă că sunt multe talente, așteaptă să fie descoperite. De unde te inspiri? Unde studiezi? Din ce? De mic ascult muzică rock de la ai mei, cu anii 70, Zeppelin, Deep Purple, AC/DC și mai nou am descoperit, mai nou, de vreo 5-6 ani am descoperit anii 80, Satriani, Malmsteen, Steve Vai, adevărații ai chitării. Mai are Balta Pește? Are, ai văzut că are foarte mult. Are foarte mult, cel puțin 4 chitariști de aici sunt la orice înalt nivel s-ar duce să cânte, fac față. Cum ți se par chitariștii din ziua de azi față de cei de acum 10 ani, când nu scăpai niciunul, și față de cei de acum 20-30 de ani, când cântai alături de ei? Nu există nicio diferență, decât faptul că la ora actuală tehnica este alta, dar nu și cea instrumentală. Cea instrumentală este aceeași. Ceea ce constat este că și atunci au fost niște vârfuri în ceea ce privește tehnica instrumentală, așa cum sunt și acum vârfuri. Oricând e vorba despre tehnică, tehnica e aceeași. Eu cu trupa mea suntem o Christian Band, un rock creștin, și a venit o trupă din Anglia în România, au cântat, noi am cântat în deschiderea ei, le-a plăcut foarte mult de mine, mi-au trimis niște mail-uri și am plecat în turneu cu ei și acum fac o colaborare cu ei în Europa. Diferă mult scena britanică underground față de cea românească? Scena a început să semene, publicul diferă foarte, foarte mult. Altfel de public, răspund cu totul altfel. Ce credeți că ar putea face chitaristul sau chitariștii care vor fi premiați în această seară pentru a se auzi mai departe de ei, pentru a ajunge celebri? Cea mai grea întrebare mi-ai pus. Având în vedere industria muzicală românească, peisajul muzical românesc, drumul lor va fi foarte greu de aici încolo. Trebuie să-și facă o formație, ceea ce este enorm de greu. Să sperăm că unii dintre ei își vor urma această pasiune și vor, ca și Adi Manolovici, care a organizat acest concurs, vor face tot posibil să-și facă o formație și să-și găsească un drum în lumea rockului nostru.
Cum ți s-a părut în primul rând concursul? Mi s-a părut genial, chiar a meritat să vin. Eu trebuia să nu vin, de fapt, dacă aveam teză la română, dar m-am gândit să... Ceilalți concurenți? Mi s-au părut buni, chiar n-am ce să zic. Chiar a fost o super concurență. Iar ca piese pe care le-ai ascultat la adversarii tăi, să spunem? Mi s-au părut bune, chiar au ales ceva care mergea pentru concursul ăsta. Am citit că nu ai nicio trupă în prezentarea ta? Am trupă, dar e în formare, nu avem vocal, că suntem în căutare de vocal. Acum sper să iasă ceva. Veți merge tot așa pe preluări, deși am văzut la tine și o piesă originală de influență folclorică. În primul rând, piesa a fost tot de la Vai, a cântat-o când a venit la noi în România și nu, că avem piesele noastre, avem făcute piesele noastre, trebuie vocal. Mie personal mi-a plăcut foarte mult un chitarist de 16 ani, se cheamă Sora Andrei, mi s-a părut cel mai cu expresie dintre toți ceilalți, cel mai cu priză la public și cel mai tehnic. Sigur că am remarcat și alte persoane, alți chitariști, cum ar fi, de exemplu, Mihai Alexandru sau Ursache Claudiu, sau, de exemplu, Diana Paula Dudău, care este o tânără chitaristă, care, iată, există și chitariste în România și mă bucură chestia asta. După Catenele, după Venus, după Secret, iată că există o viitoare, probabil, fondatoare unui grup de fete rock și, desigur, am mai remarcat Coman Adrian, ca originalitate mi s-a părut foarte așa, Constantin Alexandru, parcă din Cluj, Ardeleanu, și el mi-a plăcut foarte mult la originalitate și, ce să spun, toți au fost foarte buni.
Sper să nu omit pe cineva, dar chiar a fost surpriză pentru mine că au venit oameni avizați, oameni care știu cu ce se mănâncă rockul și juriul a fost pe măsură și le mulțumesc încă o dată tuturor care ne-au ajutat la acest concurs, primul de altfel din România, Naționala de Rock.